Salut, salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de PUBG. Hai să vă arăt un pic sau oare un drag match, să vă arăt contul meu prima dată. O să încarcă. Cum am trezit. Hai să jucăm, să vedem dacă facem win. Ok, încă merge videoclipul. Că e bine. Să băgăm aici sus. Nu aici sus, aici pe ăsta e acolo, bă. Să încât meritam. Că am mai jucat ieri. M-a crescut la 60 merit. Ce bine-i. Că atunci aveam 5-7. Mulțumesc. Mai trebuie încă un... Trebuie să le iau asta. Trebuie să iau cu bani. Cum pot să mai iau un de ăla? Oare cu bani? Nu, că e 5.000 un de ăla. Și nebun. Dacă face copilul ăsta level 35, e un prieten care se numește Fabi. Dacă îi scoate TikTok o să vadă videoclipul. Și dacă mă aud în chat că am trebuit să vorbesc mai tare. Bine, băieți? Hai să vă arăt ăsta Battle Pass-ul meu. Am și un Battle Pass decent de level 14. Și l-am mai ieșit pe prietenul meu, Victor, care îl cheamă, adică unchiul meu, care are un 22 de acolo de ani și are iubită. Și are Battle pe 73 și joacă și iubita lui chiar. Să vă arăt acum, stați un pic să vă arăt. Da, și tot prietenul meu se joacă că tatăl a mers în Germania cu tatăl meu ca să lucre. Și a cumpărat și el un skin așa decent. Acum haideți să vă arăt un match, doar că să băgăm în 4 de data asta. Măcar acum am și o 60 merit. Dacă pierd și scad, înseamnă că pierd, dar dacă câștig un match, îmi dă 20 merită plus, ca să pot să mai mă joc. Am jucat la solo atunci și când am avut 5-7 de mili, mi-a crescut 3. Doamne milă, Dumnezeu, te iubi cel mai mult. Ziceți și voi dacă nu țineți cu Dumnezeu. Nu că sunt cerșetor, dar să fim și noi așa mai buni. Wow, băieți, ce fac ăștia? Îmi pare rău dacă se va aude tare pe videoclip, dar mă bag cu cineva aici, știți? Pe PUBG. Bă, băieți, mă, ce faini sunt youtuberii ăștia care au 1 milion și aș crește și ia scopul. Marked a location. Not a problem. Nu e nicio problemă. După limba engleză. I have ammo. Ambulanțe. I need ammo. Lasă-l numărul 4. Nebun? Numărul 4 nu se lasă și nici numărul 2. Get in the car. Numărul 2. Nu punem nici microfon ca cu funcționai lui, cum se spune acum. Mai ales că nu merge. Da, hai să mergem la școală, bro, că tu mai ai fost la școală. Școală. Și numărul 4 și numărul 2. Taceți. GG. Let's go. Da-te jos, bă! Dar nu acolo. Mamă, ce nebun e ăsta, bă! Bă, dar merge acolo, bă, unde zic eu, mă? Bă,
Haideți să jucăm. Haideți să jucăm. Băieți, acum am urât în celălalt, poate să aude televizor și mă jignește că fac videoclipuri de genul. O să vă arăt acum un meciul de anis. Vedeți? Head toward this point. Dar de ce nu ești încolo, bro? Încoace? Ok, aici e mai bine, că aici suntem pe deal. Da, poate să vină pe el. Păi mă duc pe asta. Mă duc pe casă. Ce e jos? Nu mă duc jos. Aha. 800 de metri, da? Trei arme. Bine, bine. Fixiem, da, la prietenul meu. Adică nu mai trebuie. Nu să mai am gloanțe. Dacă mi se vede, facem mai întâi, dacă mi se vede și facem mai tare. Să mergem pe 3. Suntem pe 414. Un meteu. Nu este bun. Gaz poate pentru mașină. Gazos. Adică benzină. Așa. Să luăm scopul ăsta, să luăm bandarul ăsta. Da, nu a luptat nimeni ca să aibă. Hai să mergem. Nu avem aici. Yeah. Uzi. Thank you for using me. Nu folosește velocul. Dacă puteam... Tot folosește condiția armei mele. E că ce aici am? Motoretuță. Trebuie să mergem cu ea. Yay! I-a spus la prietenul meu să mergem la școală. Unde e școala asta? Acolo, da. Not a problem. Let's see, just everything. Bravo. Oh, but it's a goal! Oh, thank you. I'm out. Need ammo. Asta e nebun, bă. Băieți, v-am zis, asta e nebun.
Up. Hai că am spus și o prostie. Dacă e. Mai prostie decât a lui. Bro, ești aproape mort. Stai să văd cât heal ai. Wow, 1 HP. Și mă noroc că ai avut. Dacă nu mureai. Excuse me. Dă-mi cască, că n-am cască. Mi s-a rupt. Un pic din cască. A fost lutat aici. Nu, a fost lutat. Măcar cască de 2. Bro, să mai avem prieten. Mai haide. Nu, 406. Să-l iau. Nu înțeleg că gata, nu. Băieți, mă duc pe casele alea alte. Să dați un like dacă mă risc să mor. O inimă pe YouTube. Să-l postez. TikTok nu merge. Mai aici uita, mă. Casa asta farmă. Mai sunt? Bro, iar nu băgat aici. Nu se va întâmpla. Îmi scade din merit. Nu mai pot juca. Dar ar putea să fie cineva acolo, dar la casele astea acolo e motorul. Bă, nu știu pe drum. Noroc. Noroc pe drum. Noroc pe drum.
I need consumables. Location. Habar n-am, băieți, de ce trag, că așa mi este. Unul care vine. Poate să nu-i geantă, că trebuie. Asta cred că e geantă. Păi și nebun. Wow. Ce am aici, băieți? Poate asta scopul de 6 nu folosesc, mă, ești nebun? Mamă, Carolina. Cât am și spațiu pentru scop 8. Pentru AVM. Așa. Nu faci. Nu. Bye bye. Știi că n-am vorbit, dar știți că eu sunt timpul pe live. Vom putea că cu o oră 2, o oră 2. Marked a location. Măcar în gazolină. Cred că Oare ce o să fac eu, bro? Bro. Oare e acolo la 825 de metri. Dar cred că ăsta care stă aici, arma asta, e flare gun. Am crezut că e flare gun preferatul meu. O să trebuie să merg 5000 de metri. Nu. Stai 3000 de metri până acolo, dacă 2000 de metri atâta. 3000 de metri atât? Nu cred. Stai că ești plus și încă 5300 și asta e 2400. What fuck? Cum au murit ăștia, bro? De la bombardiere? What the fuck is that, bro? Cum au murit ăștia?
Numărul 1. Stai să-l aud. अबे भाई तू कैसे मर गया? Nu mă aude că n-am microfon. Din păcate. I got supplies. Deci articol. Form up on me. Mapa mea. भाई M249 हो तो बताना यार. Păi da, cât sunteți departe? 1000 de metri. Eu nu mă duc să vă ajut cu... Fugiți, bro, n-am de ales. Nu pot să mă duc să vă ajut. Uite, numărul 1 are motoretă. Wait. Hai. Bă! Ești nebun? Form up on me. Stai, om. Ceva pe acolo? Bro, de ce trebuie să merg atât de mult? Tot locul ăsta e abandonat. Bă, să nu mă împuște. Hai, am cu mine. मगर बैठेगा कहाँ भाई? Nu pot să urc. Mergeți cu ea acolo. Du-te cu el, bă. Sau dacă vrea, poate să-l ducă pe el și pe să mă ducă pe mine. Bine, îmi luau motorul. भाई गाड़ी देख बहुत. 190 metri. Hai mă că ați mers 800, 200, 700. Merge doar. Mă duc în spate. Stai să-mi bag suc. Vreo două. अभी लेके जाओ उसके पास. Gata, am și viteză acum. Așa, băieți, așa vă vreau. Nu că mă duc la numărul 1. Așa, tati, haide. Dă-te numărul 1 de aici. Mulțumesc numărul 1. Tati, ți-e mult. Dar nu că mult de tot. Pentru că m-ați adus și mie o mașină. Bă, ești nebun. Mamă, vreau să fac ăsta accident. Hai, că să fie rău. Nu era să... Uite, mai este un acolo. Am făcut asta. Uite, acolo e un acela, acolo și vreo dată. Nu vreau asta. Bă! Nu știu. Cum se numește, că o să spun codul meu. Rejoin the team. Nu mă zice cum vreau. Head toward this point. Haide să mergem acolo, băieți. Haide. Stop. Vreau să mă duc departe. Bro. Sunt bun, sunt un bun.
बैठो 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 Head toward this point. निकल ले भाई, निकल ले आते, निकल ले बैठ जा, क्योंकि यहाँ कवर नहीं है अपने पास। कवर में आते हैं Ești nebun, ceau. E acum ai pune ceau. भाई। ठीक से कोई चाहिए इसको बता देना मेरे को, ठीक है? तो भाई स्कोप वगैरह चाहिए तो बोल देना भाई। आया भाई तू, ओ भाई भाई जिधर मेरी बेटी ना उधर एक बंदा है, ठीक है? Head toward this point. यार Help! आया करने का Bă, și muri, bă. E că nebuni, ce-și luăși. Te băd aici. Bă. Ce rău e să pierzi. Să mai bag un meci. Dar să văd aici un pic. Mai 6 trebuie. Facem pe băieți.